Băi, frate, ce ții și cu viața asta? Cum îți dă măicuța Domnului, când te aștepți mai puțin? Umblam de nebun prin târg, fără niciun scop. Am zis să ies din casă, poate pică ceva de undeva, mă înțelegi? Și când umblu așa fără niciun scop, îmi place să mai vânesc chiștoace. Cele mai multe și mai mari sunt stația de autobuz. Când vine autobuz, omul nu mai apucă să o termine și o aruncă, mă înțelegi? Și găsești locotenenți, colonei, generali de aia mari. Dar nu mă plec după chiștoace. Am și eu demnitatea mea. Mi-am construit un băț așa special, cu nac în vârf, și numai înțep o leacă și bag la teșcherea. Băi, și eram într-o stație de asta de autobuz, mă chinuiam să vânez un locotenent. Deodată aud o voce cunoscută. Băi, unică, ce faci? Tu ești? Când mă uit în spate, era un fost coleg de-al meu de școală, Ciprian. Zic, da, frate, dar ce faci? Am zis că vin și eu de la golf. Băi, unică, dar joci golf? Am zis că da, și normal, joc un director de la Pașapoarte. Dar el zice, și cu bățul ăla cu ac în vârf ce faci? I-am zis, păi cu ăsta umflu mingile de golf. Băi, unică, dar mingile de golf se umflă? I-am zis, frate, astea noi, acum, model 2018, se umflă și normal. Și zice, băi, dacă tot ne-am întâlnit, nu mergi la o bere? Dar eu n-aveam un leu în buzunar. Zic, băi, nu, că nici n-am mâncat. Zic, nu contează, hai cu mine. Dai eu ceva și de mâncare și de băut, că aș vrea să mai vorbim dacă tot ne-am întâlnit. Eu când am auzit, bucurii, vă dați seama. M-am dus cu el la o terasă, am mâncat noi ceva frumos, am băut câteva beri. El era supărat că urma să divorțeze de nevastă sau probleme ca la fiecare. Și-l întreb, dar tu ce lucrezi? El zice, băi, ești fotograf, la nunți, botezuri, cu mătării de astea. Și a zis, ies treaba. Și-a zis, băi, ies în lunile astea de vară, mai ales când vin și românii din străinătate, cu nunți, cu nebunii, faci bani buni. I-a zis, cam cât faci? 100 de milioane pe lună. 100 de milioane? Și-a zis, da, Ionică, chiar și mai bine de atât. Tot ce ai nevoie e un echipament de ăsta mai bunișor și să-ți meargă mintea. Ceri întotdeauna preț mare, nu te încurci cu de ăștia amărâți și negociezi foarte puțin, că așa crede lumea că le dai calitate. Și după aia trebuie să ai așa niște nebunii în cap să le faci niște chestii mai deosebite. Și-a zis, băi, Ciprian, eu nebunii în cap am, dar ajută-mă și pe mine cu un aparat foto, că asta n-am. Și-a zis, te ajut, frate, fără probleme, că suntem prieteni. Și mi-a dat băiatul un aparat foto, mai vechi, dar era bun. Mi-au făcut anunț pe Facebook, pe OLX, pe grupuri din astea. Și după aia mi-a zis, Ionică, ești pregătit de muncă. De acum așteaptă să te suni ăștia. Când te sună, faci cum te-am învățat eu. Băi, frate, nici n-am ajuns bine acasă, că o și suna telefonul. Alo, bună ziua, domnul Ionică, i-am zis, bună ziua, eu sunt. Domnul Ionică, am văzut că aveți pe Facebook un anunț că realizați fotografii unicat, artistice pentru nuntă. Ne puteți ajuta și pe noi? Și am zis că sigur că da, doamnă, numai o secundă să așteptați, vă rog, că vorbesc cu un alt client pe linia 2. Și revin imediat. Da, domnul Țireac. Domnul Țireac, dacă trimiteți elicopterul, o rezolvăm într-o oră, două, că altfel nu am cum să ajung, sunt foarte ocupat. Sigur că da, 1,5 miliarde, da. Da, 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 vă salut cu respect. Alo, bună ziua, doamne, mă scuzați, era un alt client. Spuneți. Ea zice, domnule Anică, noi ne-am întors din Anglia, stăm doar o săptămână acasă, vrem să facem și economia civilă, știți cum e, și după aia să ne întoarcem repede. Și de asta apelăm la ajutorul dumneavoastră. Și am zis că se rezolvă, doamne, 100% fără nicio problemă. Dar am vrea ceva mai deosebit, așa, știți cum e, am zis că știu, doamne, că lucrez în branșă de 100 de ani, dar nu se pune problema acum, adică. Da, ea zice, domnule Anică, cât ne-ar ajunge toată treaba asta? Cât ar costa? Și am zis că, doamnă, vă costă cam 50 de milioane. Vai, dar nu-i cam mult? N-ați putea lăsa totuși în 40? Și am zis că, doamnă, nu am cum, îmi pare rău. Vă pot lăsa în 51.500 dacă doriți. Mai jos de atât nu pot. Și-o rămas în 50 de milioane. Băi, mi-a făcut 10 cruci. Am zis, cum naiba n-am știut eu de faza asta cu fotografii din nunte, că mă băgam de ani de zile. Și zice, domnule, ne putem vedea mâine să discutăm puțin despre cum pozăm una alta, despre scenariu și să vedem eventual și un avans. Și am zis că, doamnă, nu, ne vedem mâine și facem treaba, pentru că eu am foarte mulți clienți, nu am timp de pierdut. Eu vreau să le iau banii cât mai repede. Și m-am văzut a doua zi cu oamenii la o terasă. Băi, oamenii ca lumea, graj, așa, bine, cu lanț de aur, cu țol, ca oamenii din diaspora, cu bogății, mă înțelegi? Și am discutat așa cu ei și le-am expus perspectiva mea despre cum trebuie pozat și le-am zis ce trebuie să facem. După ce le-am prezentat perspectiva mea artistică asupra proiectului, cu care au fost amândoi de acord, am mers la magazin și au luat fel de fel de lucruri. Niște fructe, niște bani de izolat, o păpușă mică de plastic. Și după aia ne-am suit toți trei într-un taxi și am ieșit în afara orașului, am mers la un depou de ăsta părăsit cu linii de tren, cu SF-uri din astea.
Și este îmbrăcat în rochea de mireasă și el în costumul de mire, foarte frumos, foarte elegant amândoi, și-am dat drumul la pozare. Și i-am pus așa în cape, am lipit cu bani de izorel, toate fructele, piersici, banane, mango, felii mari, așa de harbuz într-o parte, și am zis, tu ești cornul abundenței, asta, către asta timp de familia voastră, iar tu, Mirli, stai așa în genunchi, te uiți la dânsa, o sort din loc de dragoste. Și aici niște poză foarte frumoasă. După aia le-am zis, dar viața nu-i formată numai din momente fericite. E formată și din momente nefericite, și din griji, și din necazuri, și din supărări. Suiți-vă amândoi acolo pe deal, că era un delușor la vreo 50 de metri, și am zis, și începiți să vă dați de-a dura, și eu vă pozez cum vă dați de-a dura, ca și cum ar fi valurile vieții, mă înțelegeți? Dar eu zis, dar nu ne murdărim, și am zis, lasă, cu nunta o aveți de-a dat peste 3 zile, aveți timp să le curățați. Și s-au dat oamenii de-a dura, am făcut niște poze iar foarte frumoase. După aia am pus-o pe ea să stea în, să facă podul pe linia de tren, dar era cam gras, nu puteam, am fixat-o amândoi, am ținut-o acolo și am zis lui să treacă pe sub ea, ca și cum ea ar fi o pavăză în calea necazurilor și care protejează familia ea în calitatea ei de soție. Mi-a plăcut foarte mult ideea și am făcut-o cum trecea el, așa cum l-am pus să meargă târâși pe sub dânsa. Foarte, foarte frumoasă poză. Iar la final i-am așezat pe amândoi lângă un copac, copacul vieții, simbolului prostănică, și le-am dat să țin între ei păpușa de plastic. Le-am zis așa, datoria noastră principală ca familie este să avem urmași care să plătească la rândul lor alți fotografi. Nu le-am zis asta ultima, dar așa mă gândeam să mor eu. Le-a plăcut foarte mult ideea. Și-o stat amândoi cu păpușa de plastic în mijloc, băi, aveau lacrimi în ochi sensibili oamenii, o ieșit niște poză absolut superbe. După o zi de asta de pozat, mi-am dat seama totuși cât de greu e să fii artist. Băi, nu mai puteam, m-o secat de inspirații. Și le-am dus tot trei la un restaurant, am mâncat, am băut ceva, ne-a dat oamenii bani, m-a mulțumit frumos, ne-a zis că-s cel mai tare fotograf cu care au colaborat ever și că o să mă recomande la toți prietenii lor. Le-am zis, Doamne ajută! Și asta vă spun și vouă. Dacă aveți nevoie de un fotograf, artist, profesionist, pentru nuntă, botez, cu mătrii, mormântarii, whatever, nu ezitați să mă contactați. N-o să regretați! Ești mireasa vieții mele.